Bună ziua, dragii mei youtuberi, și mulțumesc pentru că mă urmăriți canalul încă o dată. Nu uitați abonare, bineînțeles clopoțelul pentru că ați fi la curent cu ultimele noutăți care eu le postez. Și astfel, pentru dumneavoastră, evident pentru mine, în primul rând, că este început de toamnă, să zicem. Ne aflăm deja în luna septembrie și frunzele pică din copaci. Pică la mine, pică și la dumneavoastră. Astfel am găsit o soluție, sper eu că una câștigătoare, pentru a strânge frunzele, mai ales cine stă la casă, dar nu numai la casă, chiar și în fața blocului. Sunt frunze. Frunzele astea ar trebui adunate, pentru că dacă nu le adunăm, o să creeze o mizerie pe care o ducem ori în casă, ori, eu știu, se transformă în noroi și așa mai departe. Astfel am achiziționat de la marca Steinhaus acest aspirator, respectiv o suflantă, că practic are două funcții, și suflantă și aspirator, numit Pro BL 3000. Da? Aici se vede foarte clar. Ce e de spus este că Steinhaus nu este o firmă, să zicem, consacrată gen Bosch sau Makita sau Stihl sau Husqvarna și așa mai departe, da? Dar, cum ați văzut, v-am mai făcut review-uri și ați văzut că sunt totuși niște scule bune. Din păcate, nu am găsit nicăieri un, să spunem, loc unde să poți lua legătura cu cei de la Steinhaus. Am căutat, nu am găsit, dar asta este. Până la urmă, prețul care eu l-am dat pe acest aspirator este unul, să spunem, derizoriu în comparație cu ceea ce se găsește pe piață. L-am luat și la o promoție de pe puncte, n-am să spun unde. Și să spunem că a fost în jur de aproape 200 de lei, 180 și ceva de lei, redus la jumătate, deci prețul lui real undeva la 300 și ceva de lei. Probabil dacă îl prindeți bine la promoție, bine, nu îl prindeți, asta este. Luați mai scump sau vă orientați către, să zicem, altceva, nu știu. Deci, după cum vedeți, frunze de nuc, asta aș vrea să pot eu să aspir cu el. Sperăm să reușim, este o frunză complicată, frunză grea. Să vedem ce ne-au pus în această cutie. Cutia este relativ mică, destul de ușoară, nu înseamnă că este prost, nu înseamnă că e bun. Ok, hai să vedem. Da? Avem tubulaturi. Avem un sac, cred că destul de micuț în comparație cu ce se mai găsește pe piață. Dacă nu mă înșel, undeva la 40 de litri acest sac. Aspiratorul, respectiv suflanta. Totul este plastic. Totul este plastic. Culoarea consacrată a lor, roșu. Primul lucru care îl vedem este această manetă care schimbă practic între suflantă și aspirare. Da? Hai să vedem dacă ne și arată aici. Da, în partea de jos, când dați de această manetă, suflă, în partea de sus aspiră. Pe tubul mai gros aspiră, pe tubul mai subțire suflă. În această zonă se conectează sacul. Sacul, după cum se vede, are două cleme pe lateral. O să vedem cum se conectează. Probabil după ce l-asamblez. Hai să vedem ce ne-a mai dat aici. Ne-a mai dat încă un... asta este partea care se plimbă pe deasupra solului. Văd că are și două role, două rotițe pe care să se plimbe. Ok, o curelușă, dar la cât e de ușor, sincer să fiu, nu cred că este cazul. Un certificat de garanție, spun ei, și respectiv un manual.
Bun, deci cam asta e conținutul cutiei și evident niște șurubele. O să ne trebuiască o șurubelniță, o să aducem și șurubelnița imediat. Să vedem ce model de șuruburi avem. Da, mică e pungulița asta, bun. Hai să le punem aici să nu le pierdem. Ok, șurub, cap, cruce. Bun, până la șuruburi să vedem cum se asamblează. Asta fiind partea de jos, asta este partea următoare. Vedem ce idei au avut la asamblare. Tuburile par să intre una în alta. Nu cred să fie chiar foarte complicat. Probabil îl bag eu greșit, mai mult ca sigur așa vine, deoarece aici are și un loc unde o să vină prin șurubul. Intră foarte ușor unul în altul. Respectiv, acesta este tubul pentru suflantă. La fel, se conectează. Aici trebuie să le asigurăm cu șuruburile respective. Curelușa o să o punem ulterior. Cam asta e poziția. Ce mai are aici? Are un potențiometru de unde se poate schimba probabil turația la care funcționează. Sunt curios să văd cum funcționează. Și un ștecher. Deci este cu băgare în priză, nu este pe motor termic. Puterea lui ar trebui să fie menționată undeva. Ia să vedem dacă ne spune. Da, uitați, aici sunt toate datele tehnice. Hai să facem un prim plan pe ele. Da? Deci ne spune că lucrează la tensiunea rețelei de 230 de volți, 3000 de W, atât consumă această unealtă. Ce mai spune aici? Hai să vedem. Rotații pe minut de la 7000 la 14000 de rotații pe minut puterea motorului. Aspiră cu 13 metri cubi pe minut, 250 de km pe oră, cu atâta poate să sufle. Și mulching ratio 10:1. Ce mai spune aici? Da, cum am spus eu, sacul este de 40 de litri. Cam astea sunt specificațiile care le declară ei. Nu înseamnă că sunt și reale, dar avem aici de muncă, așa că vom testa în condiții reale să vedem dacă chiar va funcționa, cum spun ei. Bun, aici văd că are un ghidaj, intră foarte ușor pe acest ghidaj, nu trebuie să forțați nimic, da? Se vede ghidajul și aici se vede cum intră. A intrat înăuntru, îl împingem până la capăt, până la buza aceasta. Să nu uităm să montăm și tubulatura asta, le împingem amândouă odată. Ele se pot monta invers ulterior, da? Eu am montat așa, dumneavoastră îl montați altfel. Și cam aceasta este scula. Mai trebuie doar să îi montăm șuruburile, să-l asigurăm. Pare destul de solid. Să vedem și sacul. Da? Sacul are o clemă unde se prinde aici. Ia să vedem. Foarte ușor se prinde sacul. Și ulterior clemele acestea de care v-am spus intră într-o fantă, să spunem, da? Ok, ia să vedem. Trebuie să le bag amândouă odată. Ia stați să vedeți și dumneavoastră. Da, a făcut click, a intrat. Cam aceasta este minunata sculă. Arată de zici cu mitraliera, nu-i rău. O să mitraliem exact frunzele din grădină. Dacă vrem să scoatem sacul care să zicem că este plin,
Ia să vedem, ar trebui să apăsăm aici, undeva, și ar trebui să iasă. Așa, să fie astea trase în sus. Iasă un pic cam greu. Dacă ne ajută faptul că îl scoatem de aici, poate n-am nicio poziție bună. Dar asta ar putea să fie un minus. Practic, deconectarea sacului ne-ar putea crea un pic de probleme. Este un pic incomod să scoatem sacul odată plin, dar cred că e și o chestie de exercițiu. Da. Bun, asta este. Nu toată ziua aspirăm frunze. Și aici trebuie să-l băgăm un pic teșit. A intrat. Bun, să-i punem șuruburile. Hai să-i spunem și această coardă, zic ei. Din ce văd, se prinde în ceva în genul ăsta. Și îl luați pe umăr realmente, dacă e cazul. În cazul meu nu cred că o să-l mai folosesc. Aducem șurubelnița pentru a strânge șuruburile și să-l vedem în test real. Bun, am adus două șurubelnițe. Vedem. Aceasta pare foarte ok. Să-i montăm așa zisele șurubele pentru a putea să fim siguri că nu pleacă la plimbare. Al doilea șurub. Ia uite, unul și plecat. Al treilea ar veni aici. Și am văzut că la Bosch are sistemul mai complicat un pic dacă vrei să treci de pe funcția de unde au mai pus șuruburi. Îmi pare să fie și aici. Au pus șuruburi care trebuie scoase ca să treci de pe funcția de suflare pe funcția de aspirare. Aici nu-i cazul, se trece prin manetă, prin comutatorul acela. Ok, vedem, sper că le-am pus pe toate, da? Bun, pare totul montat. Să vedem ce fel de zgomot face. Dacă acum dumneavoastră din păcate nu o să auziți prea mult datorită faptului că sunt pe microfon pe lavalieră, dar o să încercăm totuși să vedem. Ce mai are în plus important este, ei spun că este cu tocător, de aceea și forma asta mai ciudată, cu tocător de frunze. Vedem, nu știu ce să zic. Sperăm că nu începe să se înfunde sau minuni, dar în cazul în care se înfundă, aveți de scos exact două șuruburi, cele de pe laterale. Cam asta ar fi. Hai să vedem cum se aude. O să începem cu turația 1. Da, aceasta a fost turația maximă. Ia să vedem o frunză de nuc cum arată la o turație 3. Turația 3 nu este suficientă. Datorită codiței de la nuc s-ar putea să avem o problemă cu aspiratul, dar rămâne de văzut acum.
Bine, să mergem la testul practic, asta este important, nu? Deci acestea să zicem că sunt frunzele de nuc pe care noi dorim să le aspirăm și cum v-am spus, frunza de nuc este o frunză dificilă tocmai datorită codiței. Codița aceea este tare și nu prea intră în aspirator. Eu vreau să-l folosesc ca să adun frunzele din gazon. Acum acestea este doar pentru dumneavoastră ca să vedeți realmente cum funcționează. Să-i dăm drumul. Da, se vede că deja aici au intrat mai multe frunze decât poate să ducă. Ele sunt uscate în momentul acesta. Să vedem dacă vrea să le aspire. Da, le-a aspirat până la urmă. Bun, aici să zicem că am făcut curat. Aici s-a strâns în sac câteva frunze, o să vedem și câte mai încolo. Haideți să ne mutăm, să aruncăm niște frunze în gazon. Acum am puține, mă duc să arunc niște frunze în gazon și după aceea să vedem dacă aspiră mai cumva mai bine. Sunt mulțumit, în principiu, mai ales fiind frunză de nuc, e o frunză dificilă. Zgomotul, nu știu dacă l-auziți, că probabil nu l-auziți datorită microfonului meu, este unul totuși acceptabil. 105 decibeli zice el. Bun, ne-am mutat aici în gazon. Să zicem că au căzut frunzele, oricum o să urmeze să cadă, pentru că, după cum v-am spus, toamna e pe drum. Și o să-mi umple gazonul de frunze, astfel va trebui cumva să le aspir. Eu sper că cu această sculă de la Steinhaus reușesc acest lucru. Hai să vedem cum vom aspira aceste frunze și după aceea o să-l trecem și pe modul de suflare să vedem cum le suflă. A ieșit din priză, nu este nicio problemă. Deci se descurcă bine, aș zice. Singurul impediment, îl vedeți și dumneavoastră, este cablu, care din păcate, asta este, are aici un loc unde să-l prindeți ca să nu mai iasă din priză. Ceva în genul acesta, da? Are un loc aici. Bun, îl trecem pe celălalt mod și să vedem cum știe să sufle aceste frunze. Se pare că se descurcă și la partea cu suflatul. Sincer, partea asta cu potențiometru nu prea văd sensul, poate la frunze mai mici, habar n-am, poate că să rulați cu o putere mai mică. În rest, eu pentru frunzele de nuc am rulat la putere maximă. Maxim, pentru că nu face față datorită codiței și densității frunzei de nuc, nu reușește. Dar totuși a aspirat.
Încă nu știu dacă aspiratorul noastră este comparabil cu acesta. Eu sunt mulțumit, v-am spus, prin prisma prețului foarte bun, putere de aspirare bună, gălăgia e una acceptabilă, un picuț motorul se încălzește din ce văd, nu că n-ar fi vreo 30 ceva de grade și acum în luna septembrie, dar e acceptabil. Așadar, eu personal v-aș recomanda. Ce ar mai fi interesant de văzut, haideți să vedem și asta, că este un lucru important, da? L-am umplut sacul, sau mă rog, la mine aici se vede ceva că a intrat. Ia să îl deconectăm. Ia uite, acum a ieșit chiar mai ușor. Deci e o chestie de exercițiu. Hai să zicem că aici este un loc bun de deversat sacul. Avem un fermoar la sac, da? Deschidem fermoarul și pur și simplu îl răsturnăm. Da? Bun, perfect. Asta îmi place ideea cu fermoarul. De ce? Pentru că practic dacă stai să te gândești, nici nu trebuie să desfaci partea asta de aici, de la aspirator. Poate să rămână conectată. La cât e de ușor, mergi cu el cu totul și îl răstorni fără niciun fel de problemă. Ce a făcut? Se vede aici a mărunțit într-adevăr. Uite, zici că a făcut tutun, cum se fuma pe vremuri tutun, exact la fel arată frunza asta de nuc. Nu că bunicul meu, dacă mi stau să mă gândesc bine, chiar a fumat frunză de nuc, vă dați seama. Deci făcea țigări din frunză de nuc. Dita mai mitraliera este un lucru care îl recomand la Casa Omului, dar părerea mea, uitați-vă un pic și la bani. Este totuși 180 de lei, nu 800 până 1000, 1000, 2000, habar n-am. Chiar dacă să presupunem că se strică, sunt totuși până în 200 de lei aruncați, nu o grămadă de bani. Dar el are și garanție, așa că asta este, dacă se strică, îl trimitem la garanție. Mulțumesc frumos pentru faptul că ați urmărit videoclipul. Dacă mai aveți întrebări legate de acest aspirator suflantă și mai vreți, eu știu, alte teste, puteți să-mi scrieți în comentarii. Până atunci vă urez să aveți numai bine în viață și să ne auzim sănătoși. Nu uitați să vă abonați la canal, activați-le funcția de clopoțel, alarme, tot ce trebuie pentru a putea fi la curent cu ultimele noutăți și ultimele recenzii și așa mai departe ce o să fac în continuare, că mai am de făcut. Mulțumesc frumos și la revedere!